Există foarte multe anomalii în ziua de astăzi, adică fetițe care au prima menstruație foarte devreme, la 8-9 ani, sau, de cealaltă parte, fetițe care ajung la 15-16 ani și încă nu au avut prima menstruație. Media ar fi undeva între 11 și 13 ani, pe acolo ar fi copiii în ziua de azi încadrați normal. Dacă vedeți că fetița dumneavoastră are deja semne de pubertate de pe la 7-8 ani, așteptați-vă la o menstruație mai devreme. Și este bine să vă interesați, să mergeți la un consult și la ginecologie și la endocrinologie, pentru că s-ar putea ca fetița dumneavoastră să fie diagnosticată cu pubertate precoce și aici trebuie niște tratamente neapărat, pentru că altfel copilul respectiv va fi bolnav pentru toată viața, da? Deci această pubertate nu este numai despre activarea funcției reproductive, este despre creșterea osoasă, creșterea în înălțime, chestiuni legate de dezvoltarea creierului, da? De intelect, multe chestiuni care țin de integrarea copilului în societate. La propriu, din punct de vedere fizic, copilul va fi bolnav dacă pubertatea începe mult prea devreme sau mult prea târziu.